Copiii mei, muncește tata pentru ei, că voi sunteți puterea mea, voi sunteți averea mea, fără voi n-aș rezista. Copiii mei, muncește tata pentru ei, că voi sunteți puterea mea, voi sunteți averea mea, fără voi n-aș rezista. Băieții mei, dacă mi-ar cere cineva ca să-mi arăt averea, măi, Doamne, eu nu le-aș arăta banii, aș arăta pe mei copii, i-aș arăta pe mei copii. Dar mi-ar cere cineva să dau din viața mea, aș da pentru copiii mei, că ăia sunt ochii mei. Băieții mei, muncește tata pentru voi, au că voi sunteți puterea mea, sufletul și inima mea. Băieții mei, muncește tata pentru voi, au că voi sunteți puterea mea, sufletul și inima mea. Dacă mi-ar cere cineva să dau din viața mea, aș da pentru copiii mei, că sunt ochii mei care nu văd fără ei. Dacă mi-ar cere cineva ca să-mi arăt averea, măi, Doamne, nu le-aș arăta banii, i-aș arăta pe mei copii. Băieții mei, muncește tata pentru voi, că voi sunteți puterea mea, sufletul și inima mea. Ce bine e să ai băieți, că trăiești mai multe vieți, așa sunt băieții mei, care mă mândresc cu ei. Ce bine e să ai băieți,
mai multe vieți. Așa sunt băieții mei, care mă mândresc cu ei. Băieții mei, băieții mei, muncește tata pentru ei, că îi asta de ochii mei, sunt șefii familiei. Băieții mei, băieții mei, muncește tata pentru ei. N-au valoare banii mei în fața la copiii mei, în fața la copiii mei. Vreau să retur asta cu viață de la echipa mea, echipa Rusiei. Valoarea lui Leo de